Data trecută v-am prezentat o cursă de bring, cum arată o zi din viața unui șofer de camion de cursă lungă. Astăzi voi prezenta o cursă unde a început totul pentru mine. O cursă de la post. Spre sfârșitul acestui video voi împărtăși cu tine un secret, cum ai putea să economisești bani dacă ești băutor de cafea. Vei afla cum poți bea cafea, cappuccino, o ciocolată caldă, orice băutură caldă, gratuit, pe tot teritoriul Norvegiei. Am pornit camionul, las motorul să se încălzească un pic. Până se încălzește motorul, fac o tură în jurul camionului pentru a verifica anvelopele, lanțurile, șuruburile de fixare pentru containere, luminile, să fie camionul perfect funcțional pentru a porni la cursă. Am lista cu numerele de containere de la birou. Va trebui să transport 2 containere până la Oslo. Un container va fi preluat de un alt șofer care va merge la Lankus și un alt șofer va prelua celălalt container pentru a transporta la Hamar. Ambele containere se află în spatele terminalului, unul la rampa 26 și celălalt la rampa 30. Prima dată voi parca remorca sub containerul de la rampa 26. După ce am parcat remorca sub container, voi ridica remorca pentru a închide picioarele containerului. Acest container este asemănător cu cel de la bring. Noi numim aceste picioare fixe. Vei vedea mai târziu de ce le numim picioare fixe. La fel ca și celelalte containere, are 4 picioare și 4 șuruburi de fixare. Aceste containere sunt de exact aceeași dimensiune ca și cele care am transportat de la bring, care am avut pe camion, nu pe remorcă. Am închis picioarele, am făcut șuruburile, acum scot cablurile de la camion și detașez remorca pentru a lua celălalt container pe camion. Parchez camionul sub al doilea container, ridic camionul, la fel ca în cazul celuilalt container, închid picioarele, dar după cum se observă, acest container are picioare telescopice. Prima dată se scoate un cui, după scoaterea acestui cui, piciorul se va înjumătăți. Închidem piciorul, împingem sub container, șurubul de fixare al camionului intră direct în picior. Deci containerul este fixat de cele 4 picioare. Am închis picioarele containerului, am strâns șuruburile și acum mă duc să atașez remorca de camion. După ce am atașat, cobor să introduc cablurile de alimentare pentru curent, cele de aer și cele de ABS. După cum se observă, acest container are uși care se deschid în lateral, nu ca și celălalt container care are ușă care se glisează în sus. Pentru a putea încărca la această rampă, trebuia parcată la rampă cu ușa deschisă. Acum va trebui să închid ușa, pun sigiliul pe container și pot porni la drum. Verific încă o dată să se potrivească numerele de container cu cele de pe listă. Să nu cumva din greșeală să transport niște containere greșite. S-a mai întâmplat în trecut, am avut colegi care au luat o listă greșită, nu au verificat numărul cursei, au luat containerele care erau pe listă, care trebuia să meargă în Stavanger, au luat și au dus la Oslo. O astfel de eroare va fi paguba firmei. Compania noastră va trebui să trimită un alt camion, să aducă înapoi acele containere sau dacă nu avem la dispoziție, atunci va trebui să trimite postul un alt camion și acest lucru costă timp și bani. Bun, suntem pregătiți de drum, acum plecăm către Oslo. Astăzi avem vreme cât de cât ok, sunt 7 grade și puțină ploaie. De regulă asta e vremea tipică pentru orașul Kristiansand pentru perioada de iarnă. 50% din timp ninge foarte puțin sau plouă puțin, 50% este fără ploaie și fără nisoare și temperaturi între minus 5 și plus 8, plus 10 grade. Dacă te-ai gândit că în Kristiansand, fiind un oraș al Norvegiei, vor fi minus 20, minus 25 sau minus 40 de grade, este greșit. Astfel de temperaturi sunt în nord sau sunt în orașe care sunt la înălțime mult mai mare. Deci Kristiansand este un oraș cu deschidere la mare, vremea este asemănătoare cu cel din Constanța, să zicem. Dacă nu este trafic intens și nu sunt devieri de trafic astăzi, înseamnă că în aproximativ 4 ore și 10 minute voi ajunge la Oslo. Am de parcurs până la Oslo aproximativ 330 de kilometri. Dacă tot călătorești cu mine până la Oslo, hai să-ți povestesc de ce am ales să vin în Norvegia. Prima dată îți voi povesti ce făceam eu înainte să
să vin în Norvegia. Am lucrat pentru o companie de taxi ca și manager de transport. Mă ocupam de reînnoirea parcului, de achiziția autoturisme, de autorizări autoturisme și tot ce era necesar pentru această companie. Practic făceam de toate. Am lucrat pentru această companie aproximativ 5 ani, în paralel cu alte activități. Mai aveam o firmă micuță de taxi și totodată eram administratorul unei companii de pază și protecție. Bun, ai putea să te gândești cum am reușit să fac 3-4 joburi deodată. Păi, simplu, lucram toată ziua. Lucram aproximativ 17-18 ore pe zi. Și acum ai putea să te gândești că dacă aveam 2-3 joburi și aveam companii, de ce am ales să vin în Norvegia? Deci, bun, e simplu. Din toate aceste activități, lucrând 17-18 ore pe zi, eu, inițial, câștigam undeva pe la 6-7 mii de lei pe lună. Cu trecerea timpului, am început să câștig din ce în ce mai puțin. De ce? Când am început activitatea de taxi, aveam un autoturism Dacia Logan și plăteam RCA, asigurare obligatoriu pe un an, aproximativ 350 de lei. În decurs de 5 ani, am ajuns să plătesc 3.000 de lei asigurare obligatorie. Tot ce însemna cheltuieli s-au dublat, s-au triplat. Cărțile de muncă de la 200 de lei au ajuns la 700-800 de lei, dar eu încasam aceiași bani. De ce? În activitatea de taximetrie, locurile de taxi sunt restricționate pe localitate. Practic, dacă s-au emis 600 de autorizații taxi, înseamnă că sunt 600 de autoturisme. Deci dacă nu se reduc aceste numere, încasarea ta nu are cum să crească. Dacă mergi pe aceeași tarif. Din păcate, comunitatea de taximetriști nu înțelegea că dacă au crescut prețurile, ar fi cazul să mărim și noi tariful. Tot invocau că dacă creștem prețurile, nu o să mai meargă lumea cu taxiul. Și tot felul de scuze, foarte mulți taximetriști trebuia să găsească alte surse pentru a alimenta această activitate. Gen, se strica mașina, nu mai aveau bani să întrețină mașina, nu mai aveau bani să schimbe mașina. Ce făceau? Mergeau la muncă sezonieră, strângeau ceva bani, mergeau acasă, schimbau mașina, mai lucrau un an, doi, iar intrau în aceeași școală. Practic a început să nu mai meargă taximetria. Taximetria putea să meargă, deci nu era niciun fel de problemă. Dacă persoanele care dețineau aceste companii aveau o educație financiară, făceau managementul companiilor un pic diferit, chiar se putea câștiga bani frumoși din taximetrie. Normal, fiind manager la o companie de taxi și la firma respectivă a început să intre mai puțin bani. Inițial, de exemplu, mergeam într-o delegație și primeam 200 de lei pe zi. Când am plecat de la companie, primeam câteodată 100 de lei pentru 2 zile. Deci era o sumă pentru care mie nu mai merita să lucrez câte 10-12 ore și noaptea la ora 2 eram la birou să pregătesc actele pentru a doua zi pentru reare și alte activități. Nu mai eram fericit din punct de vedere profesional. Îmi plăcea foarte mult ce făceam, dar trebuia să încasez o sumă din care și eu să pot permite un trai decent. Nu să lucrez toată ziua ca un bou și să încasez niște măruții și să iau o pâine și un lapte. Mă rog. Deci asta a fost situația, așa a ajuns piața. Eu până la momentul respectiv, eu niciodată nu m-am gândit că eu voi pleca vreodată în străinătate la lucru. Cu câțiva ani înainte, mergeam des în străinătate pentru import de autoturisme, pentru alte activități, dar stăteam 2 zile, 3 zile, veneam înapoi. Mie foarte mult îmi plăcea în România. Deci dacă mă întreba cineva că o să plec vreodată, răspunsul era nu. Eu voi fi ultimul care voi închide ușa. Ce îmi plăcea la fiecare job, că practic aveam niște obiective absolut la fiecare. De exemplu, trebuia cumpărate 10 autoturisme. Trebuia să fac, de exemplu, un plan de pază. Trebuia să rezolv autorizații prin diverse instituții. Nu eram foarte legat de timp în timpul zilei. Adică trebuia să rezolv ceva, să zicem, pentru luna viitoare. Eu trebuia să-mi organizez acest lucru, eu trebuia să fac managementul al timpului. De exemplu, mie îmi plăcea foarte mult când eram acasă noaptea, îmi făceam treaba, nu mă deranja nimeni, nu mă suna nimeni la telefon, ascultam muzică la volum mai mic, puteam să lucrez, nu mă deranja nimeni. Dacă trebuia să lucrez la un serviciu unde aveam ore fixe cât trebuie să stau la birou, că am făcut și asta înainte, dar nu-mi plăcea. Deci să stau, să zicem, 8 ore, între 2 ore fixe într-un birou închis, asta nu-mi plăcea. Deși trebuia să lucrez poate mai puțin, nu-mi plăcea. Mie îmi plăcea foarte mult, deși dacă lucram mai mult, să pot lucra când vreau. Ca și realizări, am adus multe valori acestor companii, dar, din păcate, cum piața a început să meargă mai prost, oamenii au înțeles greșit, trebuia să aleg o altă cale. Nu plănuiam să vin în străinătate, nici nu știam de nicio activitate în Norvegia, știam că este o țară avansată cu o economie bună, pusă la punct, dar în rest, niciodată nu am fost în Norvegia, niciodată nu știam niciun fel de informație, știam pe hartă unde este și cam atât. Și într-o zi a venit acasă un prieten care stătea în Norvegia și lucra ca și șofer de camion, am ieșit la un pizza, mi-a povestit
povestit un pic despre lucru, ce trebuie să facă, cât trebuie să lucreze și cel mai important, pentru ce sumă de bani. Deci nu eram eu foarte pregătit sau nu făceam planul să plec din România. Dar când am auzit ce se poate câștiga, câți bani și în ce condiții, am zis, hai că parcă aș încerca. Și l-am întrebat, uite, nu ai putea să vorbești cu șeful tău dacă m-ar primi și pe mine la serviciu la voi? Mi-a explicat frumos, uite cum stă situația. Eu te ajut cu cea mai mare plăcere cu ce pot, dar nu fac angajări foarte des. Compania respectivă era o companie de lângă Oslo, o companie mare, care avea sute de camioane. Dar la departamentul care lucra el, era în Kristiansand, la 350 de kilometri de companie. Practic aici nu era în Kristiansand niciun fel de birou, nu era nimic. Deci erai lăsat liber, îți făceai treaba și nu avea nimeni treabă cu tine. Și era un grup mai mic de angajați în Kristiansand. Mi-a zis, uite, avem o echipă formată, nu știu dacă vor să angajeze, dar voi întreba. Până am mâncat, a scris un e-mail la șeful lui. În acel moment, eu deja renunțesem la funcția de manager în compania de taxi și aveam foarte mult timp liber. Deci, practic, mă ocupam de companiile mele și de firma de pază. Și m-a rugat prietenul, avea nevoie să-și facă analizele medicale pentru a reînnoi permisul de conducere și m-a rugat dacă pot să mă duc cu el, să nu se plictisească. Și am zis, da, cum să nu, hai că mă duc. Ne-am dus și în timp ce așteptam după rezultate, dintr-o dată a venit mesaj de la șeful lui că pot veni direct cu el când merge înapoi, pot să mă duc la lucru. Tot ce povestesc acum, vorbim de anul 2015. Eu aveam permisul meu de conducere categoriile B plus C din 2006 și când am făcut cursul de manager de transport persoane și cursul de manager de transport marfă, am făcut în același timp și toate atestatele pentru camion. Deci eu, teoretic, eram pregătit să pot lucra pe camion, dar niciodată nu am plănuit și niciodată nu am lucrat pe camion. Mai mult am făcut lucru de birou, aveam o pasiune pentru mașini, pentru motorsport, pentru tuning, pentru diverse lucruri, dar nu am lucrat pe camion. Să zic așa, aveam un talent de a conduce diverse vehicule, dar niciodată nu am lucrat pe camion. Deci nu am știut cu ce se mănâncă, ce ar trebui să fac când voi ieși în Norvegia. Tot ceea ce am povestit inițial privind mărirea prețurilor, mărirea cheltuielilor pentru compania de taxi, totul s-a întâmplat în decurs de 5 ani. Eu, după 2-3 ani, când am văzut că începe să meargă mai prost, deja mă gândeam că va trebui să fac altceva, nu mă gândeam la străinătate, dar mă gândeam că va trebui să lucrez mai mult sau va trebui să fac ceva diferit, deoarece avusesem un apartament pe care am vândut cu ideea să construiesc o casă și am cumpărat un teren foarte scump, chiar înainte de criza din 2008, am cumpărat un teren pentru casă cu toate utilitățile PUD cu 65.000 de euro. Dar, cum afacerile mergeau prost și practic nu vedeam o scăpare, am vândut acest teren și am cumpărat o firmă de taxi. Deci firma mea de taxi a fost cumpărat din acești bani. Situația se degradase mai mult în timpul în care m-am întâlnit cu acest prieten și am zis că dacă voi continua așa, eu trăiam în apartament cu părinții, mă înțelegeam foarte bine cu ei. Mă iubeau mult, mă respectau, de la o vârstă mică mă lăsau să mă duc la discotecă sau unde vroiam să mă duc, puteam să fac ce vroiam, dar vorba aia, trecea timpul, aveam 27 de ani și mă gândeam, într-o zi va trebui să am și eu familia mea, îmi doream o familie. Dacă voi continua așa, să lucrez 17-18 ore pe zi, din banii câștigați, nicio șansă să cumpăr măcar un apartament. Deci dacă continuam așa, puteam să continu încă 10 ani și tot nu eram nicăieri. Și de aceea când a venit oferta asta cu Norvegia și să mă duc ca și șofer de camion, am acceptat oferta. Și am zis la prietenul meu, hai că vin cu tine. Când plecăm? Săptămâna viitoare. Când? Am zis, no, bun, e bună treaba. Nimeni nu era pregătit, nici părinții mei, nici prietenii mei, nici partenerii de afaceri, nu știau că eu voi pleca, dar la ce sumă se câștiga atunci, comparativ, mai ales cu salariile din România din 2015, am zis, asta îmi pare rău, plec cu sufletul trist, dar va trebui să plec. Repede, l-am întrebat pe prietenul meu ce voi avea nevoie, nu era tocmai o întrebare bună. Degeaba îl întreb pe cineva ce am nevoie acolo. Practic, tu trebuie să te cunoști pe tine, tu ce ai nevoie. Nu ce zice altul. Că poate ție îți place, nu știu, să faci un grătar și să mănânci un grătar, dar poate cealaltă persoană e vegetariană și nu o să mănânce niciodată un grătar. Asta a fost doar un exemplu, dar să înțelegi cum stă treaba. Normal, prietenul meu mi-a zis la ce s-a gândit el că aș avea nevoie, dar mi-a zis un lucru foarte important. Serviciul costă enorm. Deci dacă ai ceva problemă cu mașina, te va costa enorm de mult. Bun, am vorbit cu mecanicul meu, în acel moment am avut un Renault Megane și am zis, schimb tot ce e de schimbat.
Când mă refer la tot ce este de schimbat, inclusiv am schimbat cuzineții din motor, fiindcă acest Renault Megane cu motor de 1.5 DCi, unele aveau problema asta. După aproximativ 160-170 de mii de kilometri, la foarte mulți se duceau cuzineții și putea să distrugă motorul. Eu, știind de această situație, am zis, ca să evit treaba asta, eu schimb. Mașina avea 125 de mii de kilometri la momentul respectiv. Am zis, nu știu cât voi sta în Norvegia, cât voi călători, dar eu schimb absolut tot ce e de schimbat. M-am dus acasă, am zis vestea că voi pleca în Norvegia. Toată lumea prima dată mă lua în neserios. Au crezut că glumesc, că mai făceam glume de acest gen. Și a doua zi m-au întrebat, chiar tu vrei să pleci în Norvegia? Am zis, da, cum să vreau să plec? Să nu e o întrebare că vreau sau nu, eu voi pleca. Au realizat că voi pleca, am început să pregătesc bagajul, normal, neștiind ce am exact nevoie, eu mi-am pus absolut de tot. Deci de toate mă refer la oale și tot felul de prostii care niciodată nu am folosit. Deci mașina mi era atât de plină încât o pungă nu mai putea să bage mașina. Era o prostie. Deci nu este necesar să vii așa și aici găsești absolut de toate. Sunt foarte multe lucruri care găsești la aceeași preț ca și în România. Sunt multe lucruri care găsești la preț mai mic decât în România. Mă rog, eu mi-am adus de toate, am pornit, aveam de parcurs 2300 de kilometri să ajung aici. Ca și idee, Renault avea un consum bun. Era motorul de 1.5 DCi, cel de 105 cai cu 6 trepte manual. Aveam consum de 3,8, deci de neimaginat. Niciodată, nici înainte și nici după nu am avut o astfel de mașină să consumă atât de puțin. Mă rog, asta am zis ca și fapt divers. Am plecat din România, am trecut prin Ungaria, Austria, Germania, Danemarca și din Danemarca am luat feribotul și am aterizat direct în Kristiansand. Acum, mai nou, nu mai merită să vii pe acest traseu, deoarece în Cehia au reparat drumurile, nu mai merită să ocolești. Practic, pe traseul acesta ocoleam 200-300 de kilometri. Problema era că în acea perioadă drumurile în Cehia erau foarte rele. Foarte, foarte rele. Și am zis, eu nu vreau să-mi distrug mașina, eu prefer să mergem prin Austria și Germania să evităm aceste probleme. Am sosit cu feribotul în Kristiansand exact noaptea la 1. Eram foarte obosit, deci am venit dintr-un șut, am dormit 2 ore într-o parcare. Eu mă ghideam după ce îmi spunea prietenul meu. Am ajuns în Kristiansand, era o casă mare albă cu vreo 12 camere, care era în proprietatea companiei. Când au înființat acest departament în Kristiansand, ei au cumpărat o casă mare, ca să aibă șoferi unde să stea. Trebuie să-ți spun, experiența nu a fost tocmai plăcută. Intri într-o casă unde stau, să zicem, 8, 10, 12 persoane, fiecare persoană e diferit. Unul e leneș, celălalt este foarte harnic, unul este într-un fel, celălalt este în alt fel. Deci era un haos total în casă. Dar am zis, nu e nicio problemă, asta e începutul, dacă nu-mi place, lucrez puțin și mă mut într-o altă casă. Sau, dacă nu o să-mi placă lucru, ceea ce o să fac, nu e nicio problemă. Acasă mai aveam firma de taxi, mai aveam celelalte activități, nicio problemă. Dacă nu-mi convine, mă întorc acasă și voi continua ce am făcut înainte. Dar, măcar încep. Că de ce nu? Lumea îmi spunea, bă, tu toată viața ai lucrat cu lucru de birou, tu ai lucrat cu calculatoare, ai făcut drept, tu ai făcut altceva, ăsta nu-i de tine. Nu-i de tine. Cu camioane, cu încărcări, cu stai muncă fizică, asta nu-i cum nu-ți imaginezi. Eu aveam o mentalitate de gen, păi dacă oamenii ăștia poate să facă, eu de ce să nu pot? Adică dacă cineva în lumea asta a putut să învețe ceva, eu de ce nu aș putea? Aveam și o ambiție în privința asta și dacă era mai rău decât cum era, că voi povesti acum cum era. Aveam o ambiție să nu renunț. Să nu poate să zică lumea după aceea, atunci încă eram mai prostuț, adică mai dădeam importanță ce cred oamenii sau ce spun oamenii despre mine și, mă rog, prostii din astea. Să nu poate să zică lumea, ai văzut, nu-i de tine. Ambiția asta m-a împins mai târziu să încerc să fac o treabă cât mai perfectă și bună. Deci asta a fost ambiția. Că dacă vine cineva și îmi spune, bă, lasă-te de treaba asta nu-i de tine. Nu-i nicio problemă. Eu mă ambiționez și mai tare și fac și mai bine. Voi face tot posibilul să mă încadrez în ăia primii cei mai buni. Voi face tot. Asta a fost în prima zi. Am primit o cameră. Era ok. Problema era cu bucătăria mare. Deci nu era curat. Era așa un strat de ulei pe jos și murdărie și nu prea îmi convenea. Dar am zis, asta e, mă descurc. Nu e o problemă. În 2015, 1 mai, a fost o zi de sâmbătă. Eu am ajuns sâmbătă noaptea. Luni trebuia să începem activitatea. Duminică l-am rugat pe prietenul meu, hai să mergem până
până la parcare și să facem așa o plimbare mică prin oraș, să vedem care e situația. Eram curios cum arată orașul, unde stăm și așa mai departe. Când am ajuns la parcare și am văzut camioanele parcate, toate foarte recente, foarte noi, de o jumătate de an vechime, dar când am văzut ce mari sunt și am văzut containerele, atunci am stat și m-am gândit, asta ți-o trebuit. Dar am zis, nicio problemă, nu-i problemă. Altul cum am învățat, voi învăța și eu. Luni trebuia să mergem la lucru, nu era o oră fixă, ideea era ca înainte de 9:30 să ajungi la o companie pentru încărcat. Ce aveam de făcut? Mergeam la PostNord, luam 2 containere goale și aveam 10 minute de făcut, 12 minute de făcut până la compania unde trebuia să ne încarci. L-am întrebat, noi nu trebuie să încărcăm. Nu, stai lejer. Deci mergem, parcăm containerul la rampă, ei vor încărca acel container, firma respectivă deja a încărcat un alt container cu marfă, noi lăsam de pe camion containerul gol și luam cel cu marfa încărcat. Bun, până încărcau containerul de pe remorcă, ca să nu mai schimbi, nu de alta, adică parcai la rampă și atât. Ce trebuie știut, oriunde te duci, orice companie are bucătăria lui și de regulă are bucătărie și pentru clienți sau oaspeți. De exemplu, am intrat, puteam să bem o cafea, puteam să bem un suc, mai aveau ceva de bronțăit așa de dimineață, stăteam lejer. Atunci, la vremea respectivă, nu mai fumam. Înainte să ies din România, am zis, când voi părăsi România, eu nu voi mai fuma. Până atunci fumam un pachet pe zi. Chiar când au apărut, deja fumam țigări electronice. Și am zis, voi trece înapoi la țigări electronice. Și stăteam la compania asta unde ne încărcau, trăgeam din pipă și așteptam să încarce container. Când era gata, făceau semn, noi porneam și mergeam la Oslo. Când am văzut treaba asta, am zis, ok, asta pare așa, lejer, nu-i problema. Singura problemă era să parchez remorca cu proțap. Treaba asta mi se părea un pic greu. Prietenul știa să conducă foarte bine. Îmi explica el în felul lui, dar din prima și mai ales în prima zi să învăț absolut totul. Cum se fixează cu șuruburile containerul, cum trebuie să închizi picioarele, cum trebuie să faci absolut totul. Deci pe mine m-au bombardat 1000 de lucruri noi într-o zi. Nu puteam să le țin minte toate. Țineam minte majoritatea, dar aveam nevoie de puțin timp. Să zicem, dacă ai mai lucrat pe camion și vii să lucrezi pe containere, n-ai mai lucrat cu containere, nu e o problemă. Deci teoretic ar trebui să știi totul despre camioane, cum să conduci, fiecare buton ce face și așa mai departe. Deci tu va trebui să înveți doar partea cu containerul. Eu trebuia să învăț totul. Deci când am făcut permisul de conducere pe camion, eu am făcut pe un camion vechi, un Roman diesel, la care încă lipsea și grila din față. Era ianuarie, o zăpadă mare, frig și lipsea grila din față. Deci vedeai afară, vedeai asfaltul, dacă te uitai la mijloc jos, vedeai asfaltul. Și cu un astfel de camion am făcut eu școala. Așa camion aveam noi în Târgu Mureș pentru școala de șofer. Mă rog, camionul acesta, un Volvo din 2014 decembrie, era cu totul diferit. Mă pricepeam foarte bine la electronică, la tehnologie, dar aveam nevoie eu de câteva zile să mă obișnuiesc cu acest camion. Bun, am plecat la Oslo, la un moment dat îmi zice prietenul, n-ai vrea să conduci tu? Ba da, m-am pus la volan și am condus până la Oslo. Când am ajuns la Oslo, normal, prietenul îmi explica tot timpul. Deci, dacă mă asculți, îți mulțumesc frumos, fiindcă m-a ajutat mult la vremea respectivă. Îmi explica cu gabaritul, dacă vreau să depășesc o mașină, cum să fac, să am grijă că e lung camionul, nu-i ca o mașină, l-am depășit pe celălalt și gata, repede trage înapoi. Nu, e lung. Camionul nostru avea 19 metri lungime. Camionul cu semi-remorcă are 17. Acesta avea 19. Era un pic mai lung. Mă rog, nu cu mult, cu 2 metri, dar contează și ăia 2 metri. Am luat o cafeluță bună de la Shell, acum mă duc mai departe. Mă duc către Oslo. Practic, când am ajuns la terminalul din Oslo, atunci mi-a zis prietenul meu în prima zi că lasă că aici în curte mă descurc eu cu camionul, că era foarte aglomerat. Compania noastră furniza majoritatea camioanelor pentru PostNord din acea perioadă. Când intrai în terminal în Oslo, vedeai 20 de camioane de ale noastre și vedeai o grămadă de șoferi din România și o grămadă de șoferi din Polonia. Erau și norvegieni și nemți, dar la un număr mai mic. Când am văzut terminalul, am zis, va fi distractiv. Era super aglomerat.
Dar eram foarte atent, am învățat ce am de făcut. În vremea respectivă, pe această cursă de Christian Sand Oslo, se trimiteau 2 șoferi și fiecare șofer era plătit cu 13 ore de lucru în fiecare zi. Deci dacă tu reușeai, să zicem, să mergi la Oslo și făceai 12 ore, câștigai. Eu primeam echivalentul a 13 ore lucrați, colegul meu la fel. Primea salariu pentru 13 ore lucrați. Plata se făcea pe oră, pe vremea respectivă plăteau 138 de coroane pe oră. Însemna aproximativ 65 de lei, 70 de lei pe oră. Dar puteai acumula câte ore de lucru vroiai. Adică puteai să lucrezi și 300 de ore într-o lună dacă aveai chef și vroiai. Deci puteai să ai un venit chiar bun. Am făcut această cursă pentru o perioadă de câteva săptămâni și la un moment dat s-a îmbolnăvit cineva în Christian Sand. Tot timpul aveam un șofer de rezervă, dar ceva s-a întâmplat. Șoferul de rezervă nu era disponibil sau era plecat într-o altă cursă, înlocuia pe cineva și m-au întrebat că aș putea să mă duc eu să fac cursa asta singur pentru o zi, 2. Eram nou venit la companie, teoretic așa era. Vii, mergi cu cineva o săptămână, 2, după care dai test. Deci veneau șefii tăi și se uitau cum parchezi remorca, cum îți iei containerul și așa mai departe. Dacă treci, rămâneai în companie, dacă nu treci, mergi acasă. Bun, eu deja știind treaba asta, un pic mă stresam. Mă gândeam, vai, cum o să fie testul, că o să trec, că nu o să trec, că a început să placă activitatea. Deci după câteva zile am început să mă obișnuiesc și chiar făceam cu plăcere. Deci aveam zâmbetul pe față toată ziua. Îmi plăcea foarte mult ce făceam. Și am zis, oare o să mă țină, nu o să mă țină. Deci eram un pic stresat. Am venit cu stresul din România, în România acum. Oriunde te duci cu stres, că te sperie, că nu știu ce, mă rog. Aici lumea e foarte calmă, dacă nu reușești ceva, nu e nicio problemă, deci nu se pune bine. La vremea respectivă nu știam. Dar astăzi îți spun că așa este. Deci dacă nu știi ceva sau greșești, nu se întâmplă absolut nimic. Deci nici măcar nu o să te certe. Îți vor explica foarte frumos, uite cum ar trebui să faci pe viitor. Acum, normal, dacă ești trântălău și greșești a 10-a oră, normal că o să zică, bă, nu-i de tine, lasă-te și căutăm pe altcineva în locul tău. Dar să nu crezi că gata, la prima greșeală, tu de unde ai venit? Gata, nu mai, n-avem nevoie de tine. Nu, e foarte leger. Aveam mentalitatea respectivă din România, mi era frică. Mă gândeam, trebuie să dau testul, dacă voi reuși, nu voi reuși și am acceptat să mă duc singur cu cursa respectivă. Bun, m-am dus, am făcut cursa, mă gândeam, încă un pic, vine testul. După cursă, m-a sunat șeful meu și mi-a spus, Ciobo, felicitări, postul a fost foarte mulțumit de cum ai făcut toată treaba, poziția ta este asigurată. Și atunci l-am întrebat, dar nu mai trebuie să dau test, când dau test? Și mi-a zis, nu, asta a fost test. Din acel moment am primit contractul de muncă, că inițial eu nu știam procedurile, nu știam cum ar trebui să fac. Eu m-am dus pe încrederea prietenului meu. Deci eu când am venit în Norvegia, aveam un e-mail de la companie că pot să vii la lucru și cam atât. Eu nu știam de ce fel de contract ar trebui să am, ce am nevoie. Deci m-am dus pe încrederea prietenului meu. Astăzi, eu nu ți-aș recomanda să mergi pe încrederea nimeni. Eu am avut noroc. Eu aveam încredere în prietenul meu și, să zic așa, am avut și noroc cu compania. Că era o companie ok, serios. La fel, puteam să iau o țapă. Veneam, lucram și puteam să zic, bă, tu cine ești? Puteam să fac bagajul și să mă duc înapoi în România. Deci nu este recomandat. Eu, la vremea respectivă, nu știam, am venit doar pe bază de un e-mail. Era foarte interesant. Când am ajuns cu feribotul în Christian Sand, trebuie să treci granița. Deci există graniță. De ce? Norvegia nu este în Uniunea Europeană. Teoretic, era o perioadă când puteai să vii doar cu buletinul și înainte și după au mai introdus. Este când îți cere pașaport. Deci cel mai sănătos este să ai pașaport. Sunt perioade când ajunge și buletinul, dar în mod normal și teoretic îți trebuie pașaport. Acum, sigur se va trezi unul care o să-mi scrie în comentarii că nu e adevărat, că nu știe ce vorbește, că eu am venit cu buletin. Și eu am venit cu buletin. Dar am avut prieteni pe care nu au vrut să lase dacă nu avea pașaportul. Scurt, să-ți faci un pașaport te costă 200-300 de lei și nu ai stresul ăsta și frica că oare poți să intri în Norvegia, nu poți să intri în Norvegia. Nu, faci un pașaport și ai terminat problema. Practic, aici când intri în vamă, nu-ți face nimeni control. Deci nici măcar nu trebuie să te oprești, să alegi un act sau nimic. Doar stă vameșul și așa la alegere, dacă el consideră că ar trebui să-l oprească pe careva să-l controleze, atunci îi face semn. Normal, eu când am venit cu numere străine și adică numere de România, cu mașina încărcată până la
plafon, eram clientul ideal. Mă dus în hală, unde te duci, ce faci, etc. Am explicat situația, nu e nicio problemă. Am arătat e-mail-ul, pe baza e-mail-ului s-au dus pe încredere, au zis, da, nu e nicio problemă, e ok, pot să intri în Norvegia, nu e nicio problemă. Tot mă întrebau ce am în mașină, eu vorbeam doar limba engleză, deci nu vorbeam norvegiană deloc. M-au întrebat că ce ai în mașină, nu știu ce, și i-am răspuns simplu, everything I need for living. Cu asta au zis ok, s-au uitat puțin așa în mașină, nu a trebuit să scot nimic, m-au lăsat să intru în Norvegia. Bun, cum am povestit, testul cu această cursă am trecut, mi-au trimis contractul, un pic mă stresam, îl întrebam pe prietenul, pe mine o să-mi plătească cineva pentru treaba asta, ce fac? Sau fac așa de pomană, gratis. Nu mă stai liniștit, sigur o să primești banii, mă. Bun, deci eu încă nu aveam niciun act, Norvegia, nu aveam un cod, nu aveam nimic. Mi-au trimis contractul și atunci urma situația în care nu știam ce am de făcut. Prietenul meu rezolvase cu ceva timp înainte, dar și pe el o ajutat cineva, deci nu știa cu 100% exactitate ce ai de făcut. Dar oricum, am luat contractul, m-am dus la instituția Skatteetaten, ei mi-au făcut un D-number, acest D-number este un număr personal temporar. Cei care nu au permis de ședere în Norvegia doar pe o perioadă limitată vor primi D-number. Dacă primești ședere permanentă pentru o viață, atunci poți face număr personal. Și asta e diferența între D-number și un număr personal. Număr personal este ca și CNP-ul România. Cu asta te identifici oriunde te duci și pe baza acestui număr te verifică poliția, plătești impozitele și așa mai departe. Am obținut D-number-ul, deci mi-a venit prin poștă o scrisoare pe care scria acest număr. Dar nu primeai cum ar veni un buletin sau un card sau ceva. Atunci, în 2015, băncile încă erau foarte stricte. Deci tot ceea ce spun acum, vorbim de anul 2015. Așa era. Astăzi este diferit. Dar voi spune ce va trebui să faci acum dacă vrei să vii în Norvegia. Că din ceea ce povestesc, vei înțelege mai departe mult mai multe când voi vorbi despre alte lucruri mai concrete. Am primit acest D-number și m-am dus să-mi caut o bancă care să-mi creeze un cont bancar. Pe vremea respectivă nu primeai salariul pe un cont străin. Nu îți livrau, cel puțin compania mea la care lucram și încă alte multe companii nu îți dădeau salariu dacă nu aveai cont norvegian. Că mi-a spus cineva că poți pe Revolut și nu știu ce. Da, astăzi poți primi pe Revolut, dar are părțile lui negative. În 2015, lumea, vorbesc de majoritatea oamenilor, nu auziseră de Revolut. Prietenul meu avea cont la o bancă mică și avea un card foarte interesant. Eu în viața mea nu am văzut așa ceva. Avea un card doar cu numele lui pe card și putea să folosească doar pentru plata cu cardul, deci fizic. Intrai într-un magazin, cumpărai ceva și plăteai cu cardul. Dar nu puteai să faci cumpărături online. De exemplu, aveai nevoie de bilet de avion. Nu puteai să cumperi cu acest card. Sau vreau să-ți comanzi ceva de pe internet. Nu puteai. Mie nu prea îmi convenea un astfel de card. Eu doream un card Visa sau Mastercard normal și dacă se putea, embosat. De exemplu, cei care aveau card bancar neembosat nu puteau să-l plătească, de exemplu, pe avion. Am vizitat câteva bănci, peste tot îmi spuneau, trebuie să ai 3 luni, 4 luni, 5 luni, 6 luni de lucru, după care vii cu D-number-ul, vii cu contractul de muncă, vii cu contractul de casă, vii cu tot ce ai, ei fac o evaluare și dacă consideră, o să-ți deschidă un cont bancar. Sau aveam altă posibilitate, deci puteam din prima zi să-mi deschid un cont bancar dacă depuneam 150.000 de euro într-un cont norvegian. Îmi deschideau, care foloseam în Norvegia, imediat mă registrau ca și investitor în Norvegia, puteam să deschid contul bancar, fără nicio problemă. Eu nu cred că dacă tu ai 150.000 de euro în buzunar, tu vii să lucrezi pentru 2.500-3.000 de euro în mână. Nu cred. Până la urmă, nu am găsit nicio altă soluție decât prietenul meu a vorbit cu banca lui, ei mi-au deschis un cont bancar și puteam să încasez salariul pe acel cont, dar nu aveam card atașat. Și mi-au zis, îmi voi crea un card după 3-4 luni. Eu ce trebuia să fac? Dacă îmi intra salariul, trebuia să intru personal la bancă, să transfer banii mei în contul prietenului meu, el să scoată de la bancomat și să-mi dea cash, să am bani în mână.
După o perioadă, pe prietenul meu l-au pus pe o altă cursă și eu mergeam cu altcineva care era tot din județul Mureș din România. Făceam cursa asta cu care am început. Mergeam 2 șoferi, Oslo și înapoi. Porneam dimineața la 9, terminam cursa seara la 10. Mă plictiseam în camion. Am zis, aș avea nevoie să am internet. Pe vremea aceea aveam un Sony Xperia Z2, era un telefon foarte bun, dar fără internet nu puteai să folosești la nimic. Am zis, nicio problemă. Care sunt providerii care furnizează telefonie mobilă și internet? Era Telia și Telenu. Bun, am intrat la amândoi, nicio șansă. Fiecare îmi cerea să am Bank ID, să am număr personal și așa mai departe. Deci nimeni nu vroia să-ți facă abonament. Nu zicea pe față că nu vor, dar te făceau să nu mai vrei tu. Adică mi-au spus că dacă mă duc cu contractul de muncă, mă duc cu pașaportul, mă duc cu tot ce am, cu contractul de la casă și așa mai departe, că îmi voi face abonament. Bun, m-am dus, mi-au zis că da, acum se verifică și că se face și nu știu ce, deci așa elegant mă făceau să aștept. Mi-au dat și cartela de SIM, dar practic nu era funcțional. Deci mi-a zis că o să-l activeze peste nu știu cât timp. La Oslo tot așteptam. No, vine internetul. Că nu venea internet. A doua zi intram din nou. Ar trebui să vă uitați că nu merge internetul. Păi încă nu s-a aprobat, că mai durează, că nu știu ce. Așa m-au ținut 2 săptămâni. Cine vine și spune că nu e adevărat, că îți faci. Da, îți faci, corect. Dar dacă te poartă 2-3 săptămâni așa, poate că la un moment dat zici că nu mai trebuie. Bun, eu nu am renunțat, până la urmă mi-au făcut, aveam internet. De ce spun toate astea? Imediat când voi vorbi despre Bank ID și ce va trebui tu să faci când vii în Norvegia, să nu ai aceste probleme, atunci este important să înțelegi de ce voi spune acele lucruri, să faci în felul în care voi spune. Că dacă faci cum spun unii, s-ar putea să te trezești că totul merge greu, că nimic nu-i funcționa și o să zici, domnule, uite în ce țară am ajuns. Că lumea vorbea de bine de țara asta, dar uite că e mai rău ca în România. Și într-adevăr, dacă nu știi ce trebuie să faci, va fi mult mai greu decât în România. Deci până în acest moment încă stăteam în Casa Albă, băieții numeau Casa Albă fiindcă era o casă mare albă. Stăteam cu băieții în casa asta albă, condiții cum era. Dar deja mă gândeam că ar trebui să ne găsim o altă casă să stăm altundeva. Doar 2-3, nu mai mulți. Până la un bun sfârșit aveam abonamentul, așteptam să se strângă ceva bănuți ca să pot să mă mut într-o altă casă mai bună. Deja mergea treaba cu camionul, era ok. Făceam cursa asta în 2, mergeam la sală, mai făceam și alte activități, era bine. Așa mai ales cu 2 șoferi, era bine. Dimineața mergeam, într-o săptămână porneam eu din Kristiansand și conduceam până la Oslo și apoi conducea el. Săptămâna următoare, invers. Practic ce făceam? Stăteam în camion, dormeam, mă uitam la un film, ascultam o muzică și pentru toată treaba asta mă plăteau că eram în camion. Și era ok. Chiar înainte să vin în Norvegia, am auzit o grămadă de povești că, domnule, îi zăpadă de 5 metri și frig de minus 40 de grade și vai, dar tu nu știi unde te vei duce? Nu e chiar așa. De exemplu, în Kristiansand, vremea este chiar foarte bună. Iarna, de exemplu, nu se răcește sub minus 10 grade. De regulă, vremea este între minus 5 și plus 5 grade. Lumea crede că o jumătate de an este zăpadă mare și frig. Nu e așa. Clipul trecut am filmat într-o perioadă în care timp de 2 săptămâni a nins. De regulă, iarna, în noiembrie sau în decembrie, ninge 2-3 săptămâni și după aceea o lună este uscat. Nu este niciun pic de zăpadă, este când trec 2-3 săptămâni chiar și fără ploaie. Mulți mi-au spus că, de exemplu, în Londra, în fiecare zi plouă. Aici nu e așa. Deci este când trec 2 săptămâni fără ploaie și iarna. Poate că vine o săptămână cu ploaie, cum e și acum, de exemplu astăzi, cu un pic de ploaie, dar, de exemplu, mai este posibil să fie zăpadă în februarie încă 2-3 săptămâni. Când ninge tare, dar nu ține. Într-o iarnă întreagă este zăpadă timp de o lună, să zicem. Dacă începi să mergi către nord, nu trebuie să mergi mult. 30 de kilometri, 20-30 de kilometri, dar, într-adevăr, acolo deja găsești zăpadă, deja clima este total diferită. Dar lângă mare, vremea este chiar ok. Vara, plus 20-22 și 30-32 de grade. Deci este ok. Cu ploaia la fel. Poate că este o săptămână cu ploaie și după aceea urmează 2-3 săptămâni fără ploaie. Și poți merge la strand sau poți merge la malul mării, în plajă, să faci baie. Vremea este chiar ok. Aproximativ 3-4 luni am lucrat pe cursul acesta cu colegul meu
mergeam împreună la Oslo, după care s-a schimbat situația. De ce? Compania avea 2 angajați foarte mândri și foarte neprietenoși. Când are impresia cineva că merge românul și strică treaba în străinătate, îți spun eu, nu românul strică treaba în străinătate. Toți, atât străini cât și români. Să prezint ce curse aveam noi din Kristiansand în cadrul companiei. Erau 4 curse de zi, ceea ce însemna camioanele veneau dimineața înapoi din cursele lungi de noapte, șoferii de zi mergeau și distribuiau marfa la diferite firme. Aveam 4 curse de noapte, o cursă care pleca din Kristiansand la Larvik, din Kristiansand până la Larvik sunt 200 de kilometri, deci dus întors 400 de kilometri, care dura în total 6 ore. Deci cursă de 6 ore. Era o cursă care pleca din Kristiansand la Stavanger, în total 450 de kilometri, cursa dura aproximativ 7-8 ore. Încă o cursă care pleca din Kristiansand, mergea la Stavanger, din Stavanger încă 20-30 de kilometri și venea înapoi în Kristiansand, și aveam o cursă care pleca la Lankus și din Lankus pleca la Oslo și din Oslo înapoi în Kristiansand. Asta era cea mai lungă cursă de noapte. În total aproximativ 650 de kilometri, plus trebuia să folosești și feribotul. O cursă de aproximativ 12 ore. Erau 2 curse care plecau alternativ din Kristiansand la Oslo și din Oslo în Gul. Din Gul vinea înapoi la Oslo și înapoi în Kristiansand. Aceste curse erau de o zi și se schimbau alternativ. Deci să ajungi în Gul îți trebuia o zi. A doua zi veneai înapoi, dar în ziua respectivă pleca colegul și tot așa. Și aveam o cursă, șoferul care venea înapoi din Gul, până își ținea pauza, un alt șofer pleca cu camionul lui și marfa adusă de el către Stavanger și din Stavanger înapoi în Kristiansand. Aveam 2 curse cu semi-remoți care plecau pentru aproape o săptămână. Unul pleca din Kristiansand către Trondheim și unul pleca din Kristiansand către Bergen. Când pleca, stătea mai multe zile deoarece distribuia marfa acolo în zona respectivă, plus colecta marfa din zona respectivă și așa venea înapoi în Kristiansand. Dar ce s-a întâmplat? Unul din șoferii respectivi a pierdut cursa lui, el pleca de regulă cu cursele astea de semi. Postul a renunțat la această cursă și omul, ca să aibă alt job, să nu trebuiască să tot schimbe cursele și așa mai departe, el, fain frumos, a sunat la companie și a spus: Doamne, nu are rost să trimiteți 2 șoferi la Oslo cu cursa acelea de zi. Haideți că fac eu singur. Păi normal, dacă tu ai spus treaba asta la companie, normal că le convine. Păi nu-ți proști să plătească 2 șoferi, ceea ce înseamnă 26 de ore plătiți, dacă merge unul pentru 13 ore plătiți. Sau poate chiar mai puțin. Și așa am pierdut cursa cu ce am început eu activitatea. Pentru o zi m-au trimis pe o cursă de zi și când am văzut activitatea, ce trebuie să fac, cât trebuie să încarc, cât trebuie să descarc la vremea aceea, astăzi este diferit. Astăzi este mult mai lejer. Atunci volumul de lucru era dublu. Când am văzut ce este de făcut, am zis că dacă eu trebuie să mai fac treaba aia, eu renunț, eu nu mai fac. Și atunci au zis că nu e nicio problemă, dacă vreau pot să fac cursele de noapte. Cursele de noapte se schimbau alternativ, adică o săptămână făceai cursa de Lankus, o săptămână mergeai la Stavanger, o altă săptămână mergeai la Larvik, după aceea iar la Stavanger și după aceea iar Lankus. Deci tot se schimbau alternativ cursele astea. La un moment dat, pe cursa 743, care mergea la Lankus, a început să apară probleme. Camionul tot venea târziu înapoi, tot dădeau vina pe șofer, că șoferii nu sunt capabili, că nu pot, că mă rog. Și a venit rândul meu să mă duc. Eu dădeam tot interesul și în fiecare zi încercam să fiu mai bun decât am fost ieri, ca să pot ajunge la timp. Deci cursa aia a fost foarte presantă. Am și reușit să prind feribotul la timp, totul mergea ca la carte, dar, ghiși ce, containerele din Lankus nu erau pregătite la timp, la care, normal, tu așteptai să fie gata ca să poți să le ridici să vii înapoi în Kristiansand. Dar care era problema? Încă nu era încărcat, tu mai așteptai, dădeai telefone, îi ziceau că încă 20 de minute, încă jumătate de oră, tu aștept. Trecea timpul, dimineața veneai înapoi, ghiși ce, tu ești de vină, că nu știu ce. Și la un moment dat am aflat că era un dispatcher în Lankus care vrea să facă loc pentru o altă companie să preia cursa asta și încerca să facă lucruri în așa fel încât să noi părem că nu suntem în stare să facem această cursă. Și am vorbit cu șeful meu de la compania la care am lucrat atunci și am zis: nicio problemă, lasă-mă pe cursa asta că eu voi rezolva problema. Mi-am cumpărat frumos o cameră de bord, am filmat tot traseul, am înregistrat toate convorbirile ce aveam cu dispatcherul. Făceam poze la container, că încă nu este gata, că încă se încarcă. Și, ghiși ce, dimineața, când ajung, m-au luat la întrebări că de ce am dormit 2 ore în terminal în Lankus, că trebuia să pornesc la timp, că ce treabă asta, că nu știu.
Și am zis, da, nicio problemă. Eu nu vă spun nimic, vă dau înregistrările și decideți voi ce am făcut eu în acestea 2 ore. Au cerut scuze, persoana respectivă a trebuit să plece din cadrul companiei și compania, pentru toată treaba asta, mi-a acordat mie cursa să fie doar al meu. Deci, practic, puteam să fac cursa asta doar eu cât vroiam. Deci nu mai trebuia să am grija că azi lucrez pe o cursă, mâine pe o altă cursă și așa mai departe. Lucrând tot pe cursa asta, îmi făceam bani frumoși, dar problema era că era un pic obositor. Și atunci am discutat cu compania și după o perioadă am început să fac alternativ. Făceam o săptămână cursă de Larvik, care era de 6 ore, și făceam cursă de Lancus. De vremea respectivă, cursa de Larvik mai includea o destinație. Când veneai înapoi în Kristiansand de la Larvik, mai trebuia să te duci la o companie numită Vikingbad, unde mai schimbai în container și veneai înapoi. Dar după o perioadă s-a scos, deci a rămas doar Larvikul. Ce este important de știut, în cadrul companiei în care am lucrat, orice făceai, în fiecare zi primeai 11 ore de plată. Aveam și șofer de rezervă. Șoferul de rezervă stătea acasă și aștepta. În caz că se îmbolnăvește cineva, în caz că se strică un camion, în caz că se întâmplă ceva, va trebui să meargă el. Dar, de regulă, nu erau probleme. Aveam camioane noi, Volvo și Scania, practic nu prea se întâmpla să trebuiască să meargă la lucru. Și atunci, în săptămâna aia, stăteai acasă, te jucai, te uitai la televizor, făceai ce vroiai și încasai pe fiecare zi câte 11 ore ca și rezervă. Pentru cursa de Larvik, la fel. Tu lucrai 6 ore, dar primeai plată pentru 11 ore. Era foarte lejer. Deci cei care mi-au spus în secțiunea de comentarii la clipul anterior că asta e muncă de sclav, păi, fraților, nu știu ce să vă spun. Deci muncă mai puțină, muncă mai lejeră sau muncă mai puțină ar însemna să nu mai lucrezi și doar să încasezi bani. Asta ar însemna. Păi, ar fi bine, da, sigur. Am salvat cursa pentru compania noastră, totul era în regulă, pentru câțiva ani, totul era ok și bine. Chiar în primul an am auzit de la mulți colegi că dacă ai o mașină înregistrată într-o altă țară, că după o perioadă nu vei mai putea conduce în Norvegia, că poate să ți le ia numerele și așa mai departe. Deci am auzit niște vești horror. Bun, la fel a fost și cu permisul de conducere și atestatele. Într-o perioadă se spunea că ai voie să lucrezi maxim 5 ani cu documente străine. Gen, ai permis de conducere din România. Dacă ai venit în Norvegia, te-ai înregistrat și lucrezi, ai voie să lucrezi maxim 5 ani. După 5 ani, trebuie să preschimbi și să obții permis norvegian. Dacă vrei să-ți faci un permis de conducere, vei găsi toate informațiile necesare, legislația rutieră, indicatoarele rutiere explicate și toate informațiile necesare pentru a obține un permis de conducere mult mai ușor. Am ajuns în terminalul din Oslo. Am lăsat containerele aduse din Kristiansand. Primul container care va trebui să transport la Kristiansand voi lua pe remorcă. Am detașat și mă duc să iau al doilea container pe camion. Am luat ambele containere, mă duc să atașez remorca de camion. Sunt gata de plecare, dar înainte de asta mă voi odihni o oră. Eu chiar în primul an, până în toamnă, am reușit să obțin ședere permanentă. După ce am încasat câteva salarii, mi-am luat documentele, m-am dus la poliție și am cerut permisiune pentru ședere permanentă. Mi s-a acordat pe loc, automat, m-am dus la SCAT și am obținut număr personal, permanent, care este pentru o viață. Automat, cu acest număr personal, mi s-a schimbat viața în Norvegia. De ce? Automat, ți se acordă un medic de familie. Băncile îți creează la cerere Bank ID. În Norvegia, oriunde te duci, te
identifici cu Bank ID-ul tău. Bank ID este echivalent a unui buletin din România, doar că este digital. Ai o aplicație pe telefon cu dublu siguranță și cu acest Bank ID poți să te identifici, poți să semnezi un contract. Chiar dacă vrei să-ți cumperi o casă, va trebui să semnezi tot cu acest Bank ID. În cazul în care îți faci un abonament, tot cu Bank ID-ul semnezi. Dacă ai un control de la Vegvesen, tot cu Bank ID-ul semnezi. Deci dacă ai Bank ID, dacă nu mai vrei să ieși din casă, tu din casa ta poți rezolva absolut tot. Poți semna contracte, poți transcrie o mașină, poți face absolut orice. Bun, deci eu am primit toate astea și atunci, între timp, auzisem că dacă stai 5 ani minim în Norvegia, atunci la bătrânețe vei putea primi pensie și am zis, hai să fie acest lucru un target pentru mine. Dacă tot am stat aproape un an, hai că mai rezist, mai stau, voi avea o pensie la bătrânețe. O pensie bună. Iar înainte de prima iarnă, am fost foarte stresat. Tot auzeam de la fiecare șofer că vine iarna, că e gheață neagră și că va aluneca drumul și, domnule, e dezastru. Deci pericol rău. Aveam noroc, aveam un prieten din copilărie care a venit și el la compania noastră cu o lună diferență față de mine și acest prieten a lucrat în Suedia ani de zile, ei mergeau în nord, avea experiență mare de condus pe zăpadă și gheață. Și acest prieten m-a învățat, mi-a spus, nu trebuie să-ți faci griji. Îți explic câteva chestii și dacă respecti aceste chestii, o să vezi, nu o să ai niciodată problemă. Nu va trebui să montezi lanțuri și nu vei avea absolut nicio problemă pe drum. L-am ascultat, chiar într-o seară am pornit din Oslo și la aproximativ 50 de kilometri de Oslo a început să ningă. Și eu, neavând experiență, nefiind cineva cu mine care să mă învețe și să explice, uite, fă asta, fă aia. Și oamenii cu care vorbeam, colegi, și lor le era frică. Deci atunci, pe vremea respectivă, eu mă gândeam, dacă la acești oameni cu experiență le e frică, atunci cine știe cum e? Dar ulterior mi-am dat seama că mulți dintre ei nu prea erau cu experiență. Erau ei șoferi de 20 de ani, dar nu prea aveau experiență, nu știu din ce motiv. Nu aveau experiență pe zăpadă, le era frică, mergeau încet, puneau lanțuri degeaba și așa mai departe. Deci, fără rost. Dar am început să tot încerc să aplic ce mi-a spus prietenul meu, l-am mai sunat, mi-a mai explicat câteva chestii și după câteva zile pe zăpadă mergea fără nicio problemă. Eu, până în 2017, aveam permis de conducere categoriile BE plus CE. Având permis românesc, am vrut să fac permisul pentru categoria A, m-am dus în România pentru câteva luni și mi-am făcut pentru categoria A. Tot în 2017 mi-am cumpărat o motocicletă Honda VFR 800, 9 volți. Și am zis că dacă tot am categoriile de care am nevoie, acum ar fi momentul să preschimb cu un permis norvegian. Sincer, îmi era foarte, foarte frică de analizele medicale, fiindcă am avut experiență foarte rea în România cu analizele medicale. Cei din acele puține spitale care erau acreditați să facă pentru șoferii profesioniști analizele medicale, practic își băteau joc de tine. Oricine mergea, ei găseau o problemă. Deci vorbim de tineri, domnule. Am un frate mai mare cu 9 ani decât mine, mergea el are probleme de ficat. Un alt prieten care mergea are problemă cu inima. Eu mergeam, eu am probleme cu plămânii. Mergea nu știu ce, are probleme cu nu știu ce. Deci în fiecare an, deja când urma, cu o lună înainte, tu erai numai stres. Oare ce se va întâmpla? Oare voi trece? Oare nu voi trece? Oare își bagi joc de mine? Trăind experiențele respective, mă gândeam, în Norvegia va trebui să mă duc să fac analizele medicale, nici nu știu limba norvegiană încă, o să fie probleme. Bun, deci acum îți povestesc cum funcționează aici. Nu se fac analize medicale anual. Nu se face instructaj PSI și SSM. Se consideră că dacă tu ai permis de conducere și ai atestat, înseamnă că tu știi ce trebuie să știe un șofer profesionist. Nu mai trebuie să te învețe la fiecare a doua, a treia lună să te mai învețe ceva. Dacă stai degetul, cum se pasează degetul? Nu. M-am dus la medicul de familie aici în Norvegia și i-am spus, uite domnule, vreau să-mi preschimb permisul de conducere cu unul norvegian și am nevoie de analizele medicale. Și mi-a spus, te simți bine? Văd în sistem că nu ai avut probleme de sănătate. Da, uite-te la literele acestea de pe tablă. Citește. I-am citit câteva, zice, da, tot în regulă, ai trecut. Deci asta a fost test. Asta a fost testul medical. Cu acea hârtie m-am dus la Vegvesen, am predat permisul românesc și după câteva săptămâni am primit permisul norvegian.
Bun, am avut permisul norvegian în mână. La un moment dat, expirase atestatul prietenului meu, atestatul de România, și trebuia să refacă atestatul și se gândea, păi dacă mă duc în România, mă costă atâta, dacă fac aici, este o problemă că este în limba norvegiană, oare care ar fi soluția ideală? Trebuie să-ți povestesc despre compania la care am lucrat, că ei aveau câteva sute de camioane bune. Ei aveau departamentul în Kristiansand, aveau un departament mare în Oslo, ei transportau pentru o companie numită Ringnes cu zeci de camioane, sucuri și bere. Dar Ringnes era client prin PostNord. Deci noi ofeream servicii pentru PostNord și PostNord transporta marfa lui Ringnes cu noi. La un moment dat, la ce s-a gândit compania? Hai, domnule, de ce să mai plătim pentru PostNord, care și ei pun adausul lor? Hai că îl prindem pe cei de la Ringnes și transportăm direct pentru ei. Bun, dar în același timp zeci de camioane transportau pentru PostNord. Și când a făcut această mișcare compania, PostNord încet a început să elimine din camioanele de la compania noastră, a început să le dea lucru mai puțin, ceea ce era normal, era de așteptat. Și a urmat țeapa mare pentru companie. Lângă Oslo, la sediu, lucra un domn pe care o să-l numesc domnul M. Nu vreau să-i spun numele. Acest domnul M era din România, din Cluj, și acest domn atât de tare l-a prostit pe proprietarul companiei și managerii companiei, încât o mare parte din companie a mers în faliment. Compania a câștigat un contract că va transporta deșeuri menajere din Oslo și încă 3 localități. Și acest domn M a promis la companie că dacă ei merg la Cluj și vor face campanie de angajare, el va aduce câteva sute de șoferi. Compania a semnat contractele și a comandat câteva sute de camioane. Deci, câteva sute de camioane noi, nouțe, Volvo. Când a ajuns să începe activitatea și să colecteze de la case de peste tot, nu era cine să conducă aceste camioane. Și compania a început să primească penalizări, peste penalizări. Dar de ce s-a ajuns aici? Acest domnul M a spus despre români că, ai domnule, ăia mor de foame, o să lucreze pentru bani puțin, că o să lucreze pentru 1800 de euro și 2000 de euro și sume din care din Norvegia nici mai avea ce căuta pe vremea respectivă. Asta vorbim de 2017. Că e sigur că pentru banii ăștia o să vină mulți și o să avem mai mulți decât trebuie. Bun, managerii din companie s-au dus la Cluj, au organizat o campanie de angajare, dar abia câțiva s-au dus și abia câțiva șoferi au venit pentru suma respectivă. Și atunci a început probleme. Plus, trebuie să spun de atitudinea acestui domnul M. Eu lucram la departamentul din Kristiansand. Câteodată, unii dintre noi acceptau să facă și curse de Ringnes, care era extra. Deci era peste activitatea noastră cu PostNord-ul. Îți făceai bani în plus în weekend. Această cursă de Ringnes era de 11 ore. Deci lucrai efectiv 11-12 ore. Acest domn M, lucrând la birou, intra în programul unde înregistram noi orele și ne ștergea din ore. Deci din 11-12 ne făcea 8 ore. Și dacă dădeai telefon la companie și îl sunai, păi nu domnule, că atâta se dă, că 8 ore, că nu știu ce și cu scandal. Este foarte trist ceea ce spun. Unul de-al nostru să vină în Norvegia și exact el să-ți ia pâinea de la gură. Trist. Rog, să fie sănătos unde este. Compania, neavând șoferi, având camioane, dar fără șoferi, normal că a început să primească penalizări. La un moment dat în Oslo, atât de tare s-a adunat gunoiul menajer, pentru că nu se colecta cu săptămânile, încât a venit cum ar veni guvernul și s-a băgat. A spus, dom'le, atâta penalități aveți, ori vă faceți treaba și respectați contractul, ori dacă nu, se va ajunge la altceva. Și tot departamentul acesta a ajuns în proprietatea statului de la companie. Deci fosta companie nu numai că a preluat clienții PostNord-ului și și-a tăiat lemnul de sub picior, a mai pierdut încă un departament în care practic toți banii care câștiga firma se băgaseră în departamentul acela de deșeuri, practic a pierdut și acela. Și la un moment dat, PostNord a renunțat la această companie și așa am ajuns să lucrez pentru compania actuală. Și în ultima perioadă, înainte să se termine activitatea cu PostNord-ul, compania veche a început să plătească prost. Gen, lucrai, să zicem, 240 de ore în luna respectivă și pe tine te plătea cu 180 de ore, cu tot felul de vrăjeli. Că, domnule, că ceva în sistem și că o să primești banii respectiv și nu știu ce. Dar, eu mă repet,
În 2015, când am venit la companie, era o companie super, de nota 10. După ce a ajuns acest domnul M în companie, cu influențele lui, cu păreri despre conaționalii lui, compania a început să tragă țepe. Și atunci, când șoferii nu mai încasau salariile, mulți au început să-și alimenteze mașinile cu motorină, mulți au început să facă ce puteau să facă, să recupereze din pagube. Compania veche a primit înștiințarea că din 2018 martie nu va mai trebui să furnizeze servicii pentru PostNord. Dar compania actuală unde lucrez eu ca și manager și șofer, deja era în discuții din noiembrie cu PostNord. Eu niciodată în viața mea nu am trimis un CV sau nu am contactat compania. PostNord m-a recomandat la compania nouă, adică Veneța Transport, și așa am ajuns eu să lucrez la ei. Eu, din decembrie, deja știam că din martie eu am un loc asigurat acolo. Mi s-a acordat funcția de manager, trebuia să fac o echipă, deci mi s-a spus, tot ce va aparține de activitatea cu PostNord-ul va fi treaba ta. Tu angajezi oameni, tu comanzi ce este necesar pentru camioane, tu vei face absolut tot necesarul să meargă activitatea bine. Ceilalți șoferi încă nu știau de situație, încă nu știau de compania nouă, lumea încă nu știa ce va urma, că ei vor prelua și cum va fi și așa mai departe, dar eu cu 3 luni înainte știam și aveam poziția mea. Și atunci, la începutul anului 2018, m-am dus și mi-am cumpărat un Audi e-tron din salon din Dragnea. Știam că voi avea un viitor asigurat într-o companie veche de 72 de ani, așa că eram liniștit că totul va fi bine. Până acum am prezentat de ce și cum am ajuns în Norvegia și am vorbit despre trecut. Dar acum vreau să-ți vorbesc despre prezent. Cum este prezentul față de trecut? Dacă nu-ți prezentam trecutul, nu ai avea cum să categorizezi prezentul sau eventual să prezici ce va urma. După cum am povestit, primul an a fost super. De ce? Lucrai 5 ore, lucrai 6 ore, lucrai 7 ore, erai plătit cu 11. Dacă lucrai peste 11 ore, erai plătit cu cât lucrai. Puteai să lucrezi cât vroiai. Dacă aveai putere, sănătate și chef să lucrezi 300 de ore, puteai să lucrezi 300 de ore. Astăzi s-a schimbat situația. Începând cu 2019, la fel, primul an în compania nouă a fost super. Deci s-a mărit deja salariul, compania veche nu a vrut să-și piardă șoferii care avea în Cristianța și a încercat să ofere alt job în Oslo, dar trebuia să te muți. Deci, gândește-te, când te muți undeva, îți faci prieteni, îți amenajezi casa. Sunt persoane care aveau deja casa lor cumpărată aici. Nu prea te arde să te muți mâine într-un alt oraș, în celălalt capăt al lumii și să trăiești acolo, să începi de la zero. Dar compania veche oferea 180 de coroane pe oră dacă ne mutăm la Oslo. Amintește-ți, în 2015 am început cu 138 de coroane pe oră și în 2018 oferea 180 de coroane pe oră. Bun, și puteai să lucrezi cât vrei. În 2019 a venit statul norvegian și a spus, domnule, nu este bine, că așa, dacă lucrezi prea mult, îți distrugi sănătatea, nu vei avea timp de familie și de copiii tăi și, practic, într-o perioadă mai lungă, îți faci mai rău. Și până atunci exista legislație privind această situație, dar nimeni nu te forța să lucrezi mai puțin sau să te ia la rost de ce ai lucrat atât. Dar din 2019 au început să se bage tare. Și legislația spune în felul următor. Ai voie să lucrezi într-o lună 160 de ore și în decurs al unui an ai voie să lucrezi peste asta pe an încă 200 de ore. Sau dacă scrii tu pe propria răspundere o cerere că ai vrea să lucrezi mai mult, se mai adaugă încă 200 de ore. Deci, în total, într-un an, maxim legal, ai voie să lucrezi 160 de ore pe lună, plus, pe tot anul, încă 400 de ore în plus, față de acestea 160 de ore pe lună. Dacă faci calculul, iese puțin sub 200 de ore. Deci asta este limita legală cât poți lucra maxim într-o lună. Și problema care este? Statul norvegian s-a gândit la treaba asta în felul următor. Tu vei lucra mai puțin, dar ți se va mări salariul pe oră și practic vei încasa aceeași sumă de bani lucrând mai puțin, ceea ce dacă stai și te gândești este super. Dar problema este că dacă tu oferi servicii până se ajustează toată piața, până la rândul lor și PostNord-ul își crește prețurile ca să-și permită să-ți plătească ție mai mult și compania ta va cere mai mult pentru serviciile oferite. Toată treaba asta durează. Poate dura un an, 2, 3, poate mai mult până se ajustează toată piața. Și atunci, din cauza asta, a început să meargă
meargă, așa zis, mai prost. Cum au început unii să se plângă că nu mai merge așa bine, că salariul nu e bun și așa mai departe. Fiindcă acum nu te mai lasă să lucrezi atât de mult și salariul pe oră a crescut, dar nu foarte mult. Deci momentan la noi, de exemplu, a crescut de la 180 la 205-210. Va mai crește, dar ca să crească salariul și compania va trebui să încaseze mai mulți bani de la clienți. Clienții, la rândul lor, va trebui să încaseze mai mulți bani de la persoane fizice sau de la alți clienți pentru care furnizează și mie. Și durează. Dar mergem în direcția bună. Problema este, cum spuneau unii de prețuri mari, într-adevăr, în 2015, prețurile erau mult mai mici. De exemplu, puteai să alimentezi cu motorină la 9 coroane, la 4,50 lei. Astăzi, chiar astăzi, în 2022 februarie, astăzi alimentezi undeva pe la 18 coroane, la 9 lei pe litru de motorină. Sunt produse care s-au scumpit mult, dar s-au scumpit nu numai în Norvegia, ci s-au scumpit la nivel global, pot zice, dar cu timpul se va ajusta și salariul după prețurile respective. Și apropo, după cum ai văzut, nu am mâncat, fiindcă în clipul trecut mi-ați spus că nu am voie să mănânc. Deci acum abia aștept să ajung acasă, fiindcă soția mă așteaptă cu un spaghetti super bun. Spaghetti carbonara, foarte bun. Imediat ajung în Kristiansand și ți-am promis ceva la începutul clipului. Ți-am promis că voi împărtăși cum vei putea să bei cafea gratuit pe teritoriul Norvegiei. Iată, în afară de faptul că toate companiile unde te duci în vizită, unde te duci să încarci, să descarci, îți oferă gratuit cafea și dacă lucrezi într-un alt domeniu, tot vei putea bea cafea, ceai, cappuccino, ciocolată caldă gratuit dacă obții o ceașcă de Shell sau de alt brand. În Norvegia, la o benzinărie Shell, o cafea costă 35 de coroane, adică 17 lei. Dar, cumpărând un abonament de cafea care costă 200 de coroane, deci 100 de lei, tot anul vei putea consuma atâta cafea, ceai, cappuccino sau ciocolată caldă cât vrei, tot anul. Dacă vrei să bei 10 cafele pe zi, te duci frumos cu ceașca ta de Shell sau dacă ai o ceașcă preferată de a ta și ai aplicația Shell, la fel vei putea lua cafea sau alte băuturi calde gratuit, câte vrei pe zi. Va urma cât de curând un ghid complet în care pas cu pas vei afla exact ce trebuie să faci acum, în 2022 sau când te vei uita la acest video, exact ce va trebui să faci, ce acte ai nevoie, ce documente ai nevoie, unde, în ce instituții va trebui să te duci, să-ți fie mult mai ușor, să nu pățești ca și mine când am venit în Norvegia și nu știam ce am de făcut și acest ghid îți va arăta calea bună și corectă să obții ceea ce vrei mult mai ușor. La fel, pe viitor voi face un clip în care voi arăta exact prețurile la alimente și la alte lucruri din Norvegia de care ai nevoie zilnic. Am ajuns înapoi în Kristiansand. Dacă ești interesat de cum arată o cursă cu un camion de 24 de metri și cum arată o zi din viața unui șofer care lucrează pe acest camion de 24 de metri, dă click pe acest video. În cazul în care ești interesat să-ți faci permisul de conducere, aceste videouri te vor ajuta să obții mult mai ușor. Pa!